Urmărește emisiunea cu cel mai tare cuplu. Atenție! Hai, bagă-te! Gata! E o atmosferă drăguță, parcă prea drăguță înaintea unei eliminări. Asta ați observat ce se întâmplă între amatori și profesioniști. Hai să dăm jos ăla. Magicianul și-a greșit cariera. Magicianul, Trebuia să fie gimnast. Băi, dar cum erau colanții aia, Nu există. Nu. Și și-a pus și bustiera aceea care venea perfect peste Era burtă. tricou, dar s-a ridicat. Are talente ascunse, magii, și nu știam niciunul. A făcut 2 roți de care nu știam că este în stare. Ne-am distrat tare. Ne-am distrat tare, a făcut show. M-am rupt! Peștele! Bravo! Nu știu, trebuie să ai alt creier ca să poți face așa ceva și este minunat. Minunat. Ei! Ei!